Deci îmi luai 2 pui de rață. Ăsta. Încă unul alb. Pe-a pus. Și un porumbel, că ieri mi-a luat o pisică, femeia de voiajor. Îmi dai pe asta. Ăștia și femeia de voiajor a avut un ou aici. L-am pus la aici, la... Acum au 3 ou. Masculul ăsta era.